Sunt sigur că ați observat aceste cutii colorate și afișele din magazinele Flanco, care vă spun că așteptările voastre sunt prioritățile noastre. Din cercetările pe care le facem în mod curent, am aflat care sunt cele mai importante lucruri pe care vi le doriți de la un lanț de magazine ca al nostru și, începând de anul trecut, ne străduim să le punem în practică. Sunt 10 la număr. O să vă povestesc despre fiecare în parte. Mai mult decât simple promisiuni, pentru 9 din cele 10 lucruri ne angajăm față de voi să le punem în practică. Dacă ele nu se întâmplă întocmai cum ar trebui, puteți să ne atrageți atenția prin aceste formulare pe care le găsiți la casele de marcat sau printr-o sesizare virtuală la adresa sesizări@flanco.ro. Iar noi vă oferim un voucher de 50 de lei și promisiunea că data viitoare vom fi mai buni. Precum vedeți, ne luăm angajamentele foarte tare în serios. Unul dintre ele este acela de a vă acorda credit pe loc în magazin. Știm că mereu pot apărea cheltuieli neprevăzute care să vă dea peste cap planurile de înnoire pentru casă. Tocmai de aceea vă punem la dispoziție variante flexibile de credit care să vă permită să faceți cumpărăturile pe care vi le doriți atunci când vă doriți. Totul merge repede, pentru că vă respectăm timpul liber și nu vrem să pierdeți niciun minut. De ce documente aveți nevoie pentru un credit la noi în magazin? Un act de identitate, o adeverință de venit tip CTLM pe care o găsiți și pe site-ul Flanco, o fișă fiscală pe care o obțineți de la compania unde lucrați și o factură recentă la utilități. Odată ce aveți actele, totul merge șnur și este posibil să primiți răspunsul chiar în aceeași zi. Câteva avantaje ale unui credit în magazinele Flanco, să le luăm pe rând. 1. Puteți returna banii în rate fixe, a căror valoare o știți de la început, prin urmare vă puteți planifica foarte bine cheltuielile. 2. Toate costurile sunt incluse în DAE. 3. Puteți face rambursarea tot în magazinele noastre și așa nu trebuie să așteptați la cozile care se formează de multe ori la ghișeele băncilor. 4. În plus, în cazul cardurilor de credit, aveți o perioadă de grație de până la 60 de zile, mai exact sunt 2 luni, în care nu vi se percepe nicio dobândă dacă achitați întreaga sumă folosită. În funcție de valoarea produselor dorite și de preferințe, puteți alege 10 sau 20 de rate cu DAE 0% sau varianta 3 luni de reflexie pentru produse în valoare de minimum 1500 de lei. Dacă nu știți exact ce vi se potrivește cel mai bine, colegii noștri vă stau la dispoziție cu mai multe informații și răspunsuri la întrebări.